nu te sperii. N-am devenit o bețivă. E cald. Și sunt foarte zăpăcită și obosită. Și înfierbântată și însetată. Bine. Cărțile pe face, pe față. Da, asta îmi place. Știu că am spus o mulțime de minciuni. Dar la urma urmei, farmecul unei femei e întotdeauna 50% iluzie. Atunci când e ceva important cu adevărat, atunci spun adevărul. Și adevărul e ăsta. Nu te-am înșelat nici pe tine și nici pe nimeni altcineva în toată viața mea. Tot ce am făcut e în cufărul acela. Acolo sunt niște scrisori de dragoste, niște poezii pe care le-a scris un băiat care a murit. L-am lovit în felul în care încerci să mă lovești tu pe mine. Dar nu poți, nu mai sunt tânără și vulnerabilă. Numai că tânărul meu soț era... În sfârșit, nu vreau să vorbim despre asta. Fiecare are ceva ce nu vrea să fie atins de alții din cauza că e un lucru intim, nu? Bine. Pot să-ți vorbesc deschis? Când am avut 16 ani, am făcut marea descoperire. Dragostea. Toată dintr-o dată și sub toate aspectele. Era ca și cum ai arunca o lumină orbitoare peste ceva ce a fost întotdeauna pe jumătate în umbră. Așa mi s-a părut mie lumea atunci. Dar m-am înșelat. N-am avut noroc. Era ceva aparte în băiatul acela. O moliciune, o delicatețe, un neastâmpăr, ceva care nu era ale unui bărbat. Cu toate că el n-a arătat deloc efeminat. Numai că asta era. Și eu n-am știut. N-am știut nimic. Am aflat după căsătorie, când am plecat împreună undeva și când am întors, am văzut că-l pierd. Că-l pierd într-un fel misterios. Și că eu nu sunt în stare să-i dau ajutorul de care are nevoie. Era ca într-o mocirlă în care se scufunda și încerca să se agațe de mine, dar nu puteam să-l ajut, nu puteam. Și am aflat, în modul cel mai rău cu putință, intrând pe neașteptate într-o cameră unde credeam că nu e nimeni și unde erau doi oameni, băiatul cu care eram căsătorită și un om mai în vârstă, prietenul lui cu ani și ani în urmă. Ne-am prefăcut toți trei că nu știm nimic. Am plecat apoi la Mount Lake Casino. Am râs, am băut, am dansat tot drumul și am dansat Varșoviana și deodată, în mijlocul dansului, băiatul cu care eram căsătorită s-a smuls din brațele mele și a fugit afară. Câteva clipe apoi, o împușcătură. Am alergat afară, am alergat cu toți afară să vedem ce s-a întâmplat. Din cauza mulțimii nu puteam să mă apropii. Cineva mi-a zis, nu te duce, nu trebuie să vezi. Să văd eu, să văd ce. Și am auzit niște voci spunând, Ellen, Ellen, băiatul acela și-a pus revolverul în gură și a tras de a sări tosul de la ceapă afară. Asta din cauza că nefiind în stare să mă stăpânesc, i-am zis, am văzut, știu totul, e dezgustător! Și atunci reflectorul pe care eu îl proiectasem asupra lumii s-a stins încă o dată. Și niciodată, nici măcar pentru o clipă, pentru mine n-a mai strălucit vreo lumină. Am avut multe legături cu necunoscuții.
După moartea lui Alan, legăturile astea cu necunoscuții, mi se părea că sunt singurul lucru care mai putea umple locul gol din inimă. Nu știu, probabil că era panica, numai panica, care mă ducea dintr-un loc în altul, în locurile cele mai nepotrivite chiar. În sfârșit, și la urmă la un băiat de 17 ani, cineva îi scrisese directorului: "A, femeia aceasta nu corespunde moralmente poziției pe care o are." "Da? Adevărat?" "Da, în sfârșit, necorespunzătoare trupul sau altul, în orice caz." Și am venit aici. N-aveam aloc unde să mă duc. Fusesem scoasă din joc. Știi ce înseamnă să fii scos din joc, nu? Mi-am pierdut tinerețea. Aici. A, știți cum o să mor? O să mor mâncând un strugure nespălat în mijlocul oceanului. O să mor... O să mor cu mâna mea în mâna unui foarte tânăr medic de vapor. Unul cu mustață blondă. Care va spune: "Iată, Doamne, China nu vă face niciun bine. Strugurele ăsta nespălat v-a dus sufletul în cer." Și voi fi aruncată în mare. Peste bord. Într-un ocean așa de albastru. Ca ochii primului meu iubit. Să-l aștept. Să-l aștept. Trebuie să vină. N-ai. Și să nu-mi răspund? Peste poate. Rog. Pizzeria model, n-ai girimea. Mă rog, domnul Naie, n-a venit încă? Un muștiriu. Nu, domnule, n-a venit. Și eu îl aștept. Da. Da, tu poți să-l aștepti! Da, da, da! Ori dânsul, ori băiatul. Mersi, madame. Curățică. Dumneavoastră sunteți rudă, ori consoarta dumnealui? Nici rudă, nici consoartă, domnule. Îi sunt, adică i-am fost, amică. Am venit pentru o mică afacere. Ca și mine. La dumneata nu poate fi ca la mine, domnule. La mine e o chestiune de traducere. În amor? Da, în amor. Ca și la mine. Ca și la dumneata? Cum? Mi se pare, adică nu mi se pare, sunt aproape sigur că sunt tradus. Ca și mine. Și numai domnaie poate să mă pune pe urma acelui care a devenit în chestiune.
Dar n-are să-mi scape. Sunt hotărât. O să-i trag o curățenie spițerului să mă pomenească. E spițer? Păi de sigur, spițer. Aflasem și cum îl cheamă de la... de la băiatul... Cum îl cheamă? De la Iordache? Așa. Am spusese cum îl cheamă. Dar i-am uitat numele cu gândul la dovezi. Pentru că am dovezi. Niște hârtuțe găsite în odaie la Didina. Didina! Da. Amanta mea. Cel mai sacru amor. Pentru care mi-am sacrificat cariera de militar. Pentru că înainte să mă cunosc, am fost tist de bardiști la Ploiești. Și sunt turbat de gelozie. Toată noaptea n-am vorbit. Mie spui ce-i gelozia? Nu mă arată, n-am dormit, nu știu nimic. Că de rău n-am dormit eu, că l-așteptam să vină. Da, noaptea n-am devenit din gelozie, pentru că nu începuse încă chestia. Am jucat la podul gârlii conțina cu niște papucii până la 6 dimineață. Să nu te bucuri că și-o câștig la conțină. Dar ce folos? Noroc la cărți, nenoroc la amor. Asta mine nu-i noroc! E știință! Îi iau la sigur! Poate să am o bană nebuloasă, pierd! Eu și-o conțină oarbă cu fantele și am și-o merchezul meu! Bunioară! Cărțile le țin în mâna stângă și joc cu dreapta. Am bătut cu fantele, pun cărțile bătute jos și fantele la loc în mâna stângă. Pentru altă ocazie. Azi noapte i-am stins. Mai bine n-ai. Astfel, dar azi dimineață, conița mea, pe la 6 ceasuri, mă întorc acasă la Didina. Bat în ușe. Se trezește somnoroasă și deschide. Dar de obicei când vin foarte târziu acasă, e mereu supărată pe mine și începe să mă certe. Și acum, nu știu nimic. Zic eu în gândul meu. S-o lasă doar. Și se întoarce cu fața la perete. Lasă doar. Când o vedea mâine că am câștigat 3 poli, îi trece. Stau să mă dezbrac. Și văz. Jos în dămeșcioară. Două. Hârtiuțe. Mă plec. Le iau. Cum mi-am văzut, mi-a trecut un fior rece. Mă plec de iau ce era. Un bilet de abonament la frizăria modernă a Egirimea. Da. Și un bilet de amor de la o damă către bibicul ei. Bibicul? Da, către spițer. Dar să vezi după aia cum am făcut pe spițer. Bibicul s-ar putea? Cum am citit hrântiuțele și am văzut pecetea frizăria model Naegirii mea, mi-am luat iar paltonul și bastonul și am pornit binișor. Didina a dormit iar. Mă duc la poliție, cercetez ce-a făcut aici frizăria. Am venit, domnul Nae nu era aici, băiatul mi-a spus că biletele astea se mai pot... În sfârșit! În sfârșit, ce să mai lungim vorba cu Nița, na? Spițerul este. După câte mi-a spus băiatul, am fost cu biletul la ospițerie și am spus că avea și eu ceva scris pe el. Și faceți un fel de asență sau ceva și vreau și eu să știu ce era scris, se poate? Și spițerul. Nu știu ce a donat pe el, ce a pus mirosea spirit de experiență. Și deodată a ieșit iar dungile. La loc. Să fie cu putință? Le-am numărat. Sunt 55 de dungi, spițer Michel. L-am prins mai rău decât domn Naie. Să fie Naie?
Ascultă, domnule. Zici că biletul de amor era către Bibicul? Da. Și erai scălit de cine? A ta adorantă, Mița. Mița? Ce? Domnule, e sigur că-s Mița? Nu mai sigur se poate. Biletul era alb, spirit de înțeleg și la altă 55 de duși, dar nu era ce vrei să le numești dumneata? Și zici că dumneata ai venit aici pentru ca să afli numele omului cu chestiunea de traducere. Da. Eu am o presimțire. Care? Cum este amata dumitare, domnule? Să fie... Adică... De roșu, de verde, de tobă sau de ghindă? De tobă, de verde. De verde? De verde? Și zici că ai la dumneata biletul de amor pe care l-ai găsit în odaia de amite verde? Da! Asta-i peste grab! Oh! Oh! Dumnezeule! Domnule, nu te juca cu inima unei femei nenorocite! Spune drept, biletul ăsta l-ai găsit în odaia damii dumitale? Jură! Pe onoarea mea! Uită-te bine la el, l-ai citit! Bibicule, Mangafa pleacă mâine miercuri la Ploiești. Am uit singură și am betat. Sunt foarte grav bolnavă. Vino negreșit, am poftă să-i tragem un chef. Tanta adorantă, Mița. La Gini! Acum uită-te bine la mine. Ei, eu sunt nenorocita care a scris biletul ăsta! Se poate? Da, se poate! Și omul care a fost în camera divinei dumitare e amantul meu! Amantul dumitare? Spițerul? Ce spițer, domnule, nu-i spițer! Trebuie să mă răzbunați! O răzbunare teribilă! Amantul dumitare? Trebuie să știu și eu! Eu nu mă mulțumesc cu răzbunarea dumitare! Trebuie ca să răzbun eu! Jur să ne răzbunăm împreună? Jur! Nu mă fac. Aducă pe mine în aer și să nu-mi răzbun? Deci te poate! Frizăria model n-ai cirimea. Mă rog, domnul Naie n-a venit încă. Nu, domnule, nu a venit. Și eu l-aștept. Dar dacă mă vezi cu data asta, l-aștept. Bine. Ori dânsul, ori băiatul. Mersi, madame. Dumneavoastră sunteți rudă ori consoarta dumnealui. Nici rudă, nici consoartă, domnule. Îi sunt... Adică am fost... amită. Am venit pentru o mică afacere. Ca și mine. Ca și dumneata. La dumneata nu poate fi ca la mine. La mine e o chestiune de...
de traducere. Ca și mine. În amor? În amor. Cum? Mi se pare. De fapt, nu mi se pare. Sunt aproape sigur că sunt tradus. Ca și mine. Și numai domnul Naie poate să mă puie pe urma celui care a devenit în chestiune. Dar n-are să-mi scape. Sunt hotărât. O să-i treabă cu la tine, spițerului, să mă pomenească. Care e spițer? Da, desigur, spițer. Aflați-mi și cum îl cheamă, de la... Cum? De la băiatul. De la Dartie. Da. A spusese cum îl cheamă, dar i-am uitat numele cu gândul la dovezi. Pentru că am dovezi. Niște hârtiuțe găsite în odaie la Didina. Didina, da. Da! Amanta mea! Cel mai sacru amor, pentru care mi-am sacrificat cariera de militar. Pentru că înainte să nu o cunosc, eram disp de bardiști la Ploiești. Și sunt turbat de gelozie. Toată noaptea n-am dormit. Mi-e spui ce gelozie. Numai o noapte n-ai dormit. Nu știi din bine. Câte noapte n-am dormit. Gândiți-vă la el. Lasă-ți doamna de bine din gelozie. Pentru că nu începuse încă chestia. Mersi, madame. Am jucat conțina oarbă la podul gârlei cu niște papugii. I-am ras. Și eu joc conțina. Dar ce folos? Noroc la cărți? Nenoroc la bor? Ei, lași! La mine nu-i noroc! E științe! Eu joc conțina oarbă cu fantele și am avertizul meu, poate să am o goară nebună să pierzi! Bunioară! Cărțile le țin în mâna stângă. Și jocul dreapta. Am bătut cu fantele. Am pus cărțile bătut pe jos. Și fantele înapoi în mâna stângă. Pentru altă ocazie. Azi noapte. I-am stins. Of, nu mai bine mai. Astfel. Conița mea pe la 6 ceasuri la dimineață. Mă întorc acasă la Didina. Bate în ușă. Îmi deschide somnoroasă. Da, de obicei când vin dimineața acasă, începe să mă cer. Acum atace. Se întoarce cu... cu fața la perete. Sună să doarmă. O fi supărat. Dau să mă dezbrac. Și văz jos lângă meșcioară două hârtiuțe, domne! Hârtiuțe. Mă plec. Mă plec să le iau, mă trece în fiorece. Mă plec. Le iau. Ce era? Un bilet de abonament la frizeria model Nae Cirimea. Nae Cirimea? Da! Și un bilet de amor de la o tavă către bimicul. Bimicul! Bună dimineața, Kay! Căci asta ți-e numără, nu s-a spus. Se poate, se poate.
ai auzit întreg. Pe mine mă cheamă Catarina. Zău că min. Pe tine te cheamă numai Kate. Frumoasa Kate. Și uneori a furisita Kate. Dar dintre toate Kate-ele din lume, cea mai dulce ești tu. Un Kate. O prăjitură. Zglobirea Kate. Fermecătoarea Kate. Divina Kate. Mângâietoarea Kate. Și tot auzim cum îți preamăresc înțelepciunea, mintea și frumusețea cu cuvinte care nu sunt mai presus de harurile tale. Am pus în gând să caut să te capăt de soție. Ai pus în gând? Auză o vrăznicie! Mai mută-ți gândul, domnule! Că văd bine că ești bun de mutat. Cum de mutat? Precum un scaunel. Scaunel! Precum un scaunel! Hai bine, așa zic pe el. Să mă așez pe un măgar. Ca tine. Un astfel de măgar ți-ar prinde bine. Așa o groabă! Vorbe într-o pară! Tânără, fetiță, și ușoară. Da! Prea ușoară la picior ca să pot fi prinsă de un măr ca tine. O turturică! Da! Și tu un bâtlan. Ți-mi frigă că te prinde unii un turturică? Se poate, se poate, dar bâtlanul niciodată. Lasă, vieți. Ești rea. Viespe sunt. Atunci, păzește-te de ac! Păi, ești eu leacul acului. Ți-e smult. Socoți că știu-ți nebune unde e acul. Dar să știu unde ține viespe acul. În coadă. Poate limba, domnule! Limba. Păi, dumneavoastră, firește și socot că n-ai nici cap, nici coadă în tot ce spui așa, că plec, rămâi cu bine! Rămâi cu bine, ah! Limba în coada ei. Și dacă-i întâmplați, te sunt nou. Da, să te împăt! Îmi jur să te împăt dacă mai dai vreodată în mine. Atunci îți pierzi blazonul. Dacă dai într-o femeie, nu ești gentilom și dacă nu ești gentilom, nici blazon nu ai. Herajești, Kate. Mă înscrie în cartea ta. Ce coif porți, cumva o tichie de nebun? Nu, un cocoș fără de creaspă. Și cred, va fi găina mea. Cam răgușit cocoș și fără pene. Fii atât de înțepată, Kate. Așa sunt eu. Îmi dau cu fața mea un caragios. Dar nu-i niciun caragios aici cu noi. Ba este. Mi-l arată. Ca să ți-l arăt, mi-ar trebui o oglindă. Vorbești de mine. Da, ce înțelept, deci cam tânăr. Sfântul Gheorghe, sunt mult prea tânăr pentru tine. Și totuși cam zbăcit. De griji. Da, puțin îmi pasă. Ascultă, Kate, de mine n-ai să stai. Te poate mai rămâi, mă lasă în pace. Nici nu gândesc. Erai pe vină încoace. Am auzit că ești sărbatică, nebună, rea și nu găsesc că erau decât niște minciuni sfruntate. Ești blândă și zgrobie și te porți cu foarte multă puternie. Iar glasul te răsună ca un murmur de izvor. Nu știi să te uiți. Nici să te uiți urât. Și nici nu-ți buști buzele așa cum fac femeile când se mânie. Și ce stănești? Mai gingașă și mai blândă tot ce răpui! Dar de ce vorbește lumea că ești chiapă? Ce lume mincinoasă! Când e sveltă și dreaptă, precum e creanga de alun! Are părul castaniu precum aluna și dulce precum miezul ei. Să văd cum umbli. Nu ești chiapă, nu? Lasă-ți mintitule în pace, lasă-mă! Să dai poruncii cui vrei tu, dar mie nu.
N-am podobit nici Diana vreodun bravă, precum o podobește cu portul ei de principesă această sală, Kate. De-ai fi Diana tu, iar dânsa, Kate. Ar fi atunci Kate neprihănită și Diana ușuratică. Te spunem, de unde îmi știi atâtea vorbe late? Le-am supleas în numai mele, Kate. Și îmi vin pe buze fără pregătire. Aia ce înțeleaptă mama ai avut! Cam prost i-ar fi ieșit altfel copilul. Nu s-ar unde duh. Să nu-ți dai duhul. Oh, ba da, în patul tău, iubită Kate. Și acum... să lăsăm aceste fleacuri și să vorbim deschis. Vorbit-am cu tatăl tău. Și s-am voit să-mi fii soție. Găsit-am zestrea destulătoare și vrei, nu vrei, soția mea vei fi. Știi, Kate? Eu sunt bărbatul potrivit. Căci pe lumea asta ce țarină frumosul tip, un alt bărbat ca mine nici n-ai să găsești. Sunt născut să te îmbrânzezi, chibute, Kate. Să fac din Kate a frisit, ok, gingașă și blândă. Cum sunt toate celelalte Kate la casele lor. Într-un cuvânt, ne potrivim atât de bine că am decis să facem nunta săptămâna aceasta. Paia nurii feții și armonia glasului tău. Helena. Și lumea, dacă ar fi a mea, stăpâne că aș lăsa pe ea. Sunt vagabondul dumneavoastră îmbărat. Înlăturice cu porne de bufon. Bufon! Adesea fac să râdă pe Beron. Când ne chez lumea vitele atras. Iar toți ce la pahate din deșale. Și răpune să nu te măsmare, hop! Și jură că te cânti pe lume. Jură! L-au pomenit așa pozaje glume. La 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 Demetrius, ce fac? Cum rămâne? Învață-mă cum să-l privesc și spune prin ce vrăjă știi să pune. El mă iubește deși fug din cal, deși-l gonesc și-l cer, el tot mă cer. Ce-s vinovată eu că el nu e. Dacă aș putea și eu la fel să spun. Ascultă și fii veselă, Helena. Eu și Lisandă... Părăsirea pe mine! Și poenită lui de amândoi. Aaaa! Dușe plin de rol, ne odihneam. Va veni Lisandra al meu. Și împreună vom fugi din Atene. Unde vom vedea cu privire. Lisandra? Am plecat, te las! Oh, Lisander, dragă! Oh, Lisander, ai venit! Sunt foarte fericirea să-i răsfețe. Nu-s mai prejos ca ea. Am frumusețe. Dar ce folos? Demetrius nu mă vede. Rog,
orbit de ochii Hermiei se înșală și orbită lui cad în greșeală. Mă duc să-i spun de fuga în pădure, că-i fuge mândra Hermia, nu se îndure și mâine urma o să-i cate. Ei, va fi greu să mulțumească, dar cine știe, poate, poate... Nu mă lăsa aici, în bezna asta! Boala asta îmi taie răsuflarea, cât îl rog! Absurdă mi-e rugarea! Dar unde-i Hermia? Ea e fericită! E fericită! Rosanda! O, Dumnezeule! Ce vis îngrozitor! Doamne, Lisandra! Oh, se făcea că eram... Mareș! Lisandra! Lisandra, dragă, unde ești? Lisandra? Lisandra? A plecat? A părăsit? Merg să-l caut! Dar unde? Lisandr, dragă! Lisandr! Lisandr! S-au înțeles. S-au înțeles, bătrâne, să râdă și să-și facă haz de mine. Dacă ar avea puțină milă Lisandr și Demetrius, n-ar glumi cu asemeni jurăminte. Și vorbe seci, că știu că mai înainte mă alungau. De dragul Hermia acum se frunte și haz de mine fac. Alare, spravă, cum îi rab de firea! I-a amestecat în cuvânt și ea. Pricep acum s-au înțeles tăstrui să facă haz pe socorteala mea. Hermia! Frumoasa mea! Hermia! Ingrată! Nu-i demn de o fată! Este o infamie! Am uitat am clipele când stăm de taină și ne luăm surori? Vrei doar să spui și tot ce ne-a unit și cu bărbații să faci haz de mine? Nu fac haz? Stau și te ascult tot mai nedumerită. N-ai pus tu pe Lisandr să se închine în fața mea ca rob unei regine? Și n-ai pus tu pe Demetrius, ce până acum mă privea de sus, să-mi spună... Nimfă! Să mă numească divină! Sână! Rază! Și cerească? Stau și te ascult o mai nedumerită. Arată-te smerită și strâmbă-te când stau cu spatele așa, cu ei! Frumos, continuați, păpușăria! Jocul e minunat! Dacă ați avea în voi simțiri mai demne și o umbră de rușine, n-ați face o ținta glumelor din mine. Vă las! Greșeala e tot a mea, în parte. Stai! Glumești, firește! Da? Cred. Și tu la fel. De-aia Lisandr nu vrea să-mi vorbească. Și ție ți se închină. Prefăcută! Eu? Vierme ascuns în floare. De asta ai venit în noaptea asta, nu să-mi vorbească cea mai scump pe lume! Frumoasea tot îți dă! Nu ți-e rușine? Silești tu astfel buzele vrajine să scape vorbe aspre și amare! Ești o păpușică! Ia? Păpușică?
acum ea e mare, eu sunt mică. Dar nu atât de mică încât unghiile să ne ajungă să scoată ochii! Domnule, domnilor, vă rog să mă apărați, pentru că nu sunt rea, n-am o fire apică ca ea. Sunt gingașă și n-am putere în brațe, așa că nu lăsați să mă hațe. Bine, gata, fie, ești mare, iartă-mi acel mic. Iarăși mică! Hermia, Hermia, fii bună și ascultă-mă. Că vezi, n-am altă vină decât că prin mine prinsa de veste Demetrius de fuga voastră aici. V-a urmărit și la rândul meu din dragoste. L-am urmărit pe el, dar de să m-a certat și m-a gonit. Așa că dacă mă lași, mă întorc cu nebunia mea acasă și nu te mai urmăresc înainte. Hai, stai. Unde te duci? Nu! Nu! Mă tem de tine. Mă întreci la mâine. Eu nu s-am picioare lungi. Încearcă dacă poți, dar să mă ajungi. Ceasurile tale, o strălucește soarele, am răsărit spre Atena în lumina pașii, departe de mii și ei mei tovarăși. Tu somn, ce de ziori alin durerea, hai vină și să mă uri. Nici când n-am fost la îndrășcă nefericită. Te beam în mie și câte rădăcinile minte și nu mai pot. Vreau să mă culc acasă. Nu mai vedeam de azi. Dimineață. Lisandre? Demetrius? De ceas. Poate nu l-o fi găsit. Nu, dai o loagă. Crainicea iubirii ar trebui să fie gândurile, că gândurile sunt mai sprinteiale. Așteaptă să-l asup! Hai, spune-mi, Antoica, spune-ți,
Doamne, ce zori! Nu pot să mai aștept de fel! Despire că doar nu mai am răsuflet! Nu ai răsuflet? Când găsești răsuflet, îmi spui mereu că nu mai ai răsuflet! De când o spui, de ce nu poți răspui? Puteai să-mi fi spus răspunsul lui! Hai, spune-mi, cum e vestea bună? Ce te pricep tu la bărbați? Romeo, o fi, nu-i vorbă mai frumos la chip, la pulpă, la mâini și la picioare ca ceilalți toți, deși nu se cuvine să mai vorbim de asta. E, dar aș putea să jur că-i plâng ca mielul. Ia spune, ai mâncat azi la amiază? Nu, da. Dar tu ce-mi spui acum știam? De cununie, ce ți-a spus? Ah, cum mă doare ca... Și ce mă țin în junghi? Oh, cum de te întorci să mă tot porți pe drum? Doamne, rog că nu ți-e bine. Da. Hai, spune, ce-a spus? Auzi, dar mai căta pe unde? Unde, mama? Până într-o unde vrei să fii? Ce încurcată-i vorba ta, Romeo, pul pe unde e maică ta? Frumos ăsta. Mergi singurică, draga mea, de acum când mi-avea să mai trimiți Romeo. Auzi, ai voie să mergi azi la spovedanie? Da. Păi, du-te atunci la fratele Lorenzo. Te așteaptă acolo... un... mire... ca s-o facă din tine, o... mirează! Eu te uită cum îi se urcă sângele în obraș. Mi-aș da și mă duc să caut scara pe care o să se catere tâlharul. La noapte sus în cuibă păsăricii, eu zvită de povară. Mă trudesc de dragul vostru numai ziua întreagă. Dar tu la noapte ai să porți povară. Hai, mă duc la masă. Tu la mănăstire cât mai degrabă. Mă duc ca ori zbor pe drăgăricie. Asta-i scara? Da, e scara.
la ceai. Amar de noi. E mort. Suntem pierdute, draga. Pierdute. S-a isprăvit. S-a dus. E mort. Poate cerul fi așa de crud? Romeo, poate. Însă cerul nu. Romeo? Doamne, cine ar fi crezut Romeo? Da, ești un diavol de mă chinui așa. S-a omorât Romeo. Dacă e da, zi da. De nu, zi nu. Ochii mei, rana i-am făcut. Aici, la piept, la pieptul lui vitez, trup fără viață, palid, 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 cum e cenușa și mânjii de sânge. O, Tibalt, Tibalt, de ce am trăit să te văd mort? Romeo e mort. Tibalt, scumpul meu văr. Romeo, soțul și mai scump. Cine ar trăi, vai, după aceștia doi? Tibalt e mort. Romeo e surghiunit. Romeo l-a ucis și e în surghiun! N-au omenie, toți sunt trădători. Rușine lui Romeo! Haideți limba astfel de vorbe! Vorbești așa de cel care a ucis pe vărul tău? Nu pot vorbi de rău pe soțul meu! De ce ai omorât pe Tibalt? Tibalt e mort. L-a omorât Romeo, fiindcă Tibalt vrea să-l ucidă. Atunci e bine. E bine. Pentru ce să plâng? Nu-i
plâng și bocesc pe Tibalt. Vrei să o vezi? Lacrimile lor îi spală rana. Ale mele însă, când ale lor vor seca, vor prinde surghiunului Romeo al meu. Vădeam că îl voi aduce în patul meu. Dar nu, e mor mireasă și văduvă fecioară. Patul nu ține păcat, Romeo, ci doar cumplita moarte de fecioria mea o să aibă parte. Ți-aduc pe Romeo ca să te mângâie. Știu. Romeo al tău va fi aici de seară. Se ascunde la părintele Lorenzo. Curge Lancaster în țărână. Credeam că e sortit să urce. Vedeți cum plânge spada moartea regelui? Roșiți de astfel de lacrimi,
fie toți aceia ce vor căderea casei noastre. De încă în el scânteie de viață, să meargă, dar să meargă în iad, să spună că l-am trimis acolo eu, acela ce n-a știut nici când iubirea, mila sau frica. Eric n-a rostit niciun. Și mama povestea. Că am fost adus pe lume cu picioarele în față. Ori n-am avut temei să mă grăbesc și să-i dobor pe uzurpatorii noștri. Și moașa și femeile au strigat. Hristoase! Pruncul s-a născut cu dinți! Așa s-a întâmplat. Și asta înseamnă că trebuie colții să-mi arăt, să fiu precum un câine, să mușc și cum cerul la trup m-a plămădit astfel. Pocească-mi iadul mintea spre-ai răspunde. Frați, na, nu sunt asemeni vreunui frate. Cuvântul dragoste pe care atâtea cărunte vorbi îl socotesc, ceresc. Pot doar cei ce se aseamănă să-l simtă, nu eu. E singur sunt în felul meu. Am isprăvit cu fiul. Și cu Henry și-or urma și ceilalți. Nimica bun în mine n-am să văd. Că timp nu-s eu cel tare, e prăpăt! Aiurea, Henry, leșul tău-i urmă. Mie glorioasa morții tale mie. Lancaster. Legi fără sânge în binele tregești. Iertat să-mi fie. Duhul tău de-n strig s-audă jeluirea bietei Anne, în a lui Edward. Fiul tău străpuns de mâna ce-a deschis aceste răni. Rănile prin care-ți curse viața. Revărsa prin zadarnicul balsam. Proscani și tot ce-i târătoare veninoasă.
picior de masă aibă, stârpitura, pătată timpuriu și care lumea să-mi spaime cu al său chip ciudat și slut, doar lumea ce nădăjduise în el și moștenească nenorocul lui. Soție de ori, cândva, să ajungă prin moartea lui la fel de vitregită pe cât sunt eu, pierzând și soț și tată. Acum spre cerții, povara sfântă de la Sfânt Pavel luată sub grupă. Ce negru vrac îl cheamă pe acest diavol să curmă împlinirea pioșiei! Ochi de om nu-l pot trăta pe diavol, aliadului tu groaznic slujitor, plei satană! Doar trupul cel vremelnic ai putut să-i stăpânești, dar nu și duhul, piei! Suavă, sfântă, de hatărul mine, nu fii așa de rea. Drag scârnav, piei, piei pentru Dumnezeu și dă-ne pace că s-ai făcut inima lumei iad! Vedeți voi toți cum rănile lui Henric cel mort se cască iară sângerând. Mormânt de urâțenie, roșește, căci tu silești nou sânge să mustească din vine fără sânge. Tu, Doamne, i-ai dat sângele, răzbună-l, țărână ce-i sorb sângele, răzbună-l, trimite-și cerul trăsne să-l sfâșie sau cască de pământ să-l înghiți, așa cum sunt și sângele acestui rege de un braț cârmii din iadru sfârtecat. Nu cunoști, domniță, legea milei, să răsplătești prin milă răutatea, blestemele prin binecuvântări. Haine, nici în cer, nici pe pământ n-ai legi. Și-o fiară cât de rea cunoaște mila. Eu nu cunosc. Trept care fiară nu. Minune când un diavol drept cuvântă. Și mai minune un înger mânios. Divină într-o pare ascunzut. De aceste închipuite, fără de vechi, mă lasă pe îndelecul și mă spune. Clocită împuțiciune de bărbat, pentru știute fără de legi, mă lasă să blestem hoitul tău cel blestemat! Frumoasă peste fire, dă-mi indignă răgazul să mă dezvinovățesc. Când peste închipuire, izbăvit vei fi doar dacă spun un ștream de gât! Marosândia asemeni deznădejde. Prin deznădejde ai căpăta iertare. Tu însuți o sândire dreaptă dându-ți, căci pe nedrept pe alții ai căsăpit. Să zicem că nu eu i-am omorât. Atunci să zicem că nu-s morți, dar sunt și smor satană chiar pe mâna ta! Nu ți-am ucis eu, soră. De ce viu? Oh, e mort și Eduard a răpus. Minți, mi-ai spurcat. Regina Margaret văzut-a spada acurind de sânge și chiar în pieptul ei vrut să-mi frâne frații tăi, ia bătură vârful. Cu clanța ai master. Păcatul lor pe umerii nevinovați pun. Mafirea sângeroasă te-a strâmbit. Cealaltă l-a visat de când mă cel. Nu l-ai ucis chiar tu pe acest rege? Mă rog. Mă rog, arici râios. Și eu mă rog la cerul să-ți las păcastă pinoșia. Blânci a fost neprihănit și bun. Bun ca să-și adă în cer unde e acum. Și unde n-ai să fii tu niciodată? Bine, ești de cer. Eu l-am trimis să-mi mulțumesc. Dar ție doar în iad îți șade bine. Mai știu un loc. Te îngădui să-l numesc? Un fund de temniță. Alcovul tău. Rea tihnă în alcovul în care dormi. Așa, va. Până unde stă alături. Nădăjduiesc! Eu știu
lăsând tăierea aceasta în cuvinte și la domoală judecată stând să-mi spun, sorgintea morții timpurii a celor doi plantageneți, ori nu-i la fel de osândit cât și făptaș? Tu ești sorginte și făptaș proclet! Frumusețea ta a fost sorgintea! Frumusețea ta ce în somn m-a bântuit încât aș fi stârpit o lume întreagă să dorm un ceas la dulce sânito. L-ar fi să cred că, lăule, îți spun cu aceste unghii fața mi-aș luți! Dar ochii aceștia n-ar răbda prăpădul desăvârșitei tale frumuseți. Cât fii voi lângă tine, cum sfântul soare bucură pământul, așa și ea ilumină viața mea. Lumina-n bezne chiar-ți, viața nu arde! O, nu te blestema, minune dulce, căci însă-ți ești lumina, viața mea! Aș vrea să fiu ce spui ca să-mi răspund! Eu răsplat împotriva firii pe cel ce te iubește să-ți răspund! Eu răsplată dreaptă și înțeleaptă pe-al soțului meu gâde să-mi răspund! Cel ce te-a... ce de soț te-a ajutat să ții un soț mai bun? Îl cheamă cum? Plan, trage-ne! De un nume, dar de o fire mai de soi. Iată. Pentru ce mă spui? Venim de moarte, ar fi voit să-ți fie. N-a fost venind din mai sublim zbor. Mi s-a prelins un mai scârbos broscoi, ci pierd din ochii mei în fata mea! Domniță, ochii tăi m-au bătămat. De moarte să te bată mi-aș vrea. Așa doresc. Să pot muri într-o clipă. Căci ei cu moarte vie mă ucind. Drape la crimii noastre. Plânse de copii. Mi-au rușit. Eu n-am purtat prieteni. Eu n-am deprins cuvinte ce desmiardă. Dacă răsplata e frumusețea ta, mă plec, dând glas iubirii. Dispreț pe buze nu purta, căci ele spre sărut sunt, nu spre sfidări făcute. De nu mă poți ierta? Dau această spate, cu voi face. Nevrei împântr-o în pieptul meu și să alungi din el un suflet ce te adoră. Ți-l dau descoperit. Să-mi plânți de moarte și moartea în genunchi smerit ți-o cer. Eu l-am răpus pe el. Dar dulcea ta frumusețe m-a stârnit. Ucide iute, l-am străpuns pe Eduard, al chipul tău zeis m-a înverșunat. Ridică spada. Ridică spada! S-a mă ridicat. Ridică-te, viclene. Te-aș fi vrut ucis. Dar nu vreau eu să-ți fiu călău. Poruncă-mi și să-mi poruncit. Ți-am poruncit. Atunci vorbeam lumina. Nu mai spune.
spune odată și odată cu porunca, același braț ce ți-a răpus amor de dragul tău, ar pune mai mai curat amorea tu, vei fi o tașă ce vă faci. E sufletul pe buze. Mă tem că spre făcute. Atunci cinstit nu e. Deci spui că faci un pace. Mai apoi vei cunoaște-o. Degetul ți-l cercuie inelul, la fel și biata inima, de brațul tău cuprinsă, a tale sunt amândouă, și dacă îngădui, robule smerit, mânuței tale un atât special, atunci îl fericești pentru de-apun. Anume ce? Să lași aceste mâncări de trebuie. Te seama cu inima îndreptată. Un cioc. A mai fost femeie curtenită astfel? Și în felul acesta dobândită. A mea pare. Dar nu pe luptă. Eu i-am ucis și soț. S-o cuceresc cu ura în sânt, fierbându-mi, cu blestemele pe buze, cu ochii plini de lacrimi. Și cu dovada sânge rândală, zăgăzuit de toate aceste stabi, pe Dumnezeu, nesprijinit pe nimeni. E cât de ea. Și ochii nu-i picle. Și totuși să obinjui un nimic. A învins o lume. L-a și uitat pe vrednic prințul de Ivan, pe soțul ei. Nu-s nici trei luni de când turbat l-am lungheat la teczburii. Lăstar mai tipeș, mai blajin, cu care firea a făcut risipă. Nu-i largă lumea în stare. Și totuși, ia spre mișul dacă ochi, cel ce-a cosit junițe lângă floare. Zvârlind-o-n pas, tacom, de văduvă pustie. Eu ce întreg, nu-s nici jumate, Eduard! Eu și-o-ntorog!
latră câinii, urma drumul. Un ducatul pe o lețcaie, că nu m-am prețuit cum se cuvine. Voi cheltui? Voi cheltui să-mi iau o oglindă și mai tare. Și am să-mi tocmesc un stol de tot. În mod de nou o să-mi Căci dacă tot crescui în ochii mei, vreau să rămân aici astăzi. Știți că mă va costa ceva. Dar până atunci, să-l duc pe acest sfârtat la noapta. Apoi mă întorc. Să plâng lângă iubită. Oglindă până-mi cumpăr la picioare. Vreau umbra să-mi lovesc. Ei, soare. Și râd cu moartea în suflet.